m-am prezentat cu macheta care arată că legea conservării energiei nu corect. Și le-am demonstrat academicienilor și nu au avut întrebări. Au spus că experimentul e corect și s-au uitat pe urmă la... În cazul dat e 400 de W putere. Îl pun în funcțiune și învârtesc prin un val cardanic, învârtesc greutățile astea asimetrice. Ele sunt asimetrice. Și învârtind greutățile astea, se produc o forță centrifugă. O forță foarte mare, care este formula acolo, datorită turațiilor. Și anume, menționez că forța centrifugă depinde de turație, nu depinde de forța reactivă. Fac o paranteză și mă întorc înapoi. În toate mecanismele existente, dacă am lua așa științific, apoi lucrează datorită două forțe. Forța activă și forța reactivă, care în tot cazul sunt egale. Pierderile din mecanism și avem coeficientul de 0,9, 0,8. Hai să spunem, toate mașinile la ziua de azi care lucrează cu randamentul total, hai să spunem, nu a motorului, dar randamentul total, 12%. Din 100% de combustibil, 12% noi nu mai folosim. Randament. Eu în mecanismul meu vreau să demonstrez, să capăt un randament mai mare de 1. Pe și bază. Pe baza amplificării puterii. Am puterea 400 de W, produc o forță centrifugă, să amplifică puterea, de pildă de 2 ori, hai să spunem, de 3 ori. Independent de calitatea mecanismului, cum îndeplinit mecanismul. Acum, în timpul de față, e că arcurile eu le-am luat așa după socotelele mele, dar totuși am greșit că slabe. Trebuie cu mult mai puternici. Mecanismul dat trebuie să lucreze în rezonanță, ca să-l pun în rezonanță mecanică. Eu acum nu-l pot pune ca să lucrez în rezonanță, fiindcă arcurile trebuie cu mult mai rigide. Ia că neajunsul la... Dar așa ca atare eu pot să-l pornesc, să-l demonstrez și să... E că pornim motorul de la intrare și vă arăt forța centrifugă. Cum se produce forța centrifugă. Vedeți vibrațiile astea. Acum îmi spornesc și valul cotit ca să lucrez amândouă odată simetric. Arcurile trebuie cu mult mai rigide, ca mecanismul să intre în rezonanță, atunci el ar fi autonom, ar să lucreze autonom. Mecanismul, dar nu pot spune cât puternic, cât să vină. Dar totuși, randamentul este tot ca să fie mai mare de unul. În orice caz, nu mai. Cum vă vine
venit ideea de a de a demonstra legea asta? De când nu-i pasiunea noastră, ideea? De a demonstra legea conservării că nu-i corect, ideea m-a impus fizicienii. Adică eu n-am avut idee ca să corectez fizica, hai să spunem așa, să spun că Newton nu-i corect, Einstein nu-i corect, Planck nu-i corect, n-am avut ideea asta, dar ieșind cu sursa asta de energie, fizicienii mi-au spus că mă rătășesc. Adică învaț fizica și apoi să te lepezi de ideea asta. Eu am fost curios, anume, și legii este care interzice. O lege în fizică poate să lămurească, să aducă lămuriri. Un fenomen, cum se petrec lucrurile, dar nici într-un caz nu poate să interzic. Legile din codul penal interzic, dar nu din fizică. Așa eu înțelegeam. Și eu am studiat fizica și am scris citatele din cărțile ei și am spus că unii am văzut eu că nu-i corect. Și am spus cum e corect. Și am dat la specialiști, la fizicieni, ca să o corectez, într-adevăr. O să greșesc și eu ca oricine. Și din 2006 până acum n-am nici un răspuns argumentat. Adică un răspunsuri, hai să spunem așa, e dur, necompetent. Adică cine ești tu, nu ești fizician, nu-și învață la institut și n-ai dreptul să, adică nu ai dreptul să formulezi o lege. Că eu, văzând greșelile astea, am avut curajul, fizicienii singuri mi-au dat curajul, m-au făcut să... Și am formulat chiar 3 legi în fizică și 5 definiții. Adică am fost eu învinuit că nu înțeleg legile și definițiile, nu le înțeleg. Și eu am luat și le-am studiat și adică după părerea mea, le-am corectat. Și le-am pus la dispoziția lor ca să mă corecteze, că eu greșesc cu ceva. Și vă spun, atâția ani și încă nu am un răspuns ca să spui, iată, tu ai greșit aici, cum am făcut eu. Am luat pagină, i-am scris-o și așa putea și el să spui. Că îi spune, ei comis mai multe greșeli. Anume, care greșeli? Nu pot. Niște greșeli ai comis. Și aia numai așa răspunsul.